fundașului stânga al Republicii Democrate Congo. Ce eroare, ce eroare! Stanciu! 1-0, al doilea gol la echipa națională pentru Nicolae Stanciu. Primul a fost o bijuterie, acea reușită cu Spania. Cel de-al doilea vine după o eroare foarte mare a unui adversar, însă asta contează prea puțin. E 1-0 pentru naționala noastră din minutul 27. O deschidere de scor logică. 3 meciuri, 2 goluri pentru Nicolae Stanciu în tricoul naționalei. Revedem faza. Cred că a fost greșeala lui Zacuani. Preluare largă, însă și pasa parcă a fost puternică. Un gol făcut cadou aici de congolezi, sau Bompunga, celălalt fundaș central, a greșit. Finalizare simplă a lui Stanciu. Tocmai vorbeam de eroarea lui Chiriche. Hora, iată, vine foarte bine în sprijinul defensivei. Recuperează Magoma, centrare periculoasă, gol! Este gol! Cer ceva aici tricolorii. Jeremy Bochilan scrie asta ca să fie și mai ironic. Într-o partidă pe care o puteam controla, în care ne puteam distanța, dar ne-am propus puțin. Ne-am propus să jucăm la protecție, la trecerea timpului nu neapărat, dar iată, o minge pierdută aici de Pintili, dacă am văzut bine, și 3 contra 2 în careul era Chiricheș aici. Depășit... Nu, dar nu e în cadru. Nu era în cadru, pentru că strânsese în centru Săpunarul lângă Man. Păcat, mare păcat.